Din nou Superman să luăm un vlog. Ziceam înainte în celălalt vlog că asta o să vă arăt ce fac eu zilnic. Adică în fiecare zi, cei care sunteți mai mici, vă uitați la mine. Am văzut că la videoclipul eram cu niște blugi și o bluză neagră, am adunat 86 de like-uri. Abonați-vă, dați like, că câțiva dintre voi nu ați dat like la videoclipurile mele. Ok. Eu deja sunt îmbrăcată cu niște blugi vazați, pantaloni de fapt, care îi ador, o bustieră, exact cu ce m-am îmbrăcat ieri. Deci am avut și o cămașă, numai că nu am chef să o las jos așa legeră, wow, adică, și m-am legat aici. Stai că vă arăt ce mi-ai dat. Cămașa asta e mega, mega cute, care este 3 sferturi pe mână. Imediat vă arăt, să nu credeți că nu vă arăt, că doar sunt... Vreau și eu să fiu populară, prieteni. Hai să dați like și pe TikTok. Sonia Alexandra, ok, și așa mi-am făcut. Da, e foarte cald în casă. Și am chef să mă las, uite, exact, așa. Nu uitați să vă uitați la videoclipul meu, să dați like, share și nu uitați să vă abonați. Vezi că eu sunt cu ochii în patru, vedeți. Uneori mai fac niște TikTok-uri, dar în seara asta, în dimineața asta nu știu să fac. Bine. Cred că vine bunica la mine. Și nu, vă zic, nu prea vreau să mă vadă cum filmez. Că iarăși întreabă, pune întrebări. Ăla-i roșu. Da, să iau un pic roșu. Bă, răstorn totul, mă, să-mi aduc scaunul. Vă zic, eu am doar 7,5. Vă zic, eu am doar 7 ani și nu vine să crezi ce înaltă sunt. 1,30 m, aproape 1,30 m. Gata, am luat ruj. Este verde. Nu știu dacă se vede bine. Da, este verde, dar înăuntru este altă culoare. Bă, nu e tot verde, dar se transmite un roșu. Stai că vă arăt acum. Stai, că n-am lumină, bă, n-am și ceva bine. Aaaa! Îmi creu scaunul! Bă, calme. Imediat, să duc o lumină. Gata, am adus-o. Oglinda asta, mama. Mamă, dar ce bine arată. Dați-vă și voi la voi. Adică, da, nu se vede extrem. Eu filmez cu tableta acum, pentru că telefonul era mama. Asta, imediat o să vă arăt cum se vede un roșu. Nu știu ce am pățit. Deci uitați-vă. Aici am o linie. Cred că este sânge, dar habar n-am. Bă, aici am bătat cu ruș. Mă moară mama. Hai mai repede să mă dau. Vedeți un roșu. Ar bine, dar uitați-vă ce am făcut aici. Uitați-vă doar. Dar voi vedeți?
Voi vedeți? Vedeți? Vai de mine. Deci vă întrebați, unii mi-ați scris în comentarii unde stau eu. Imediat o să vă zic. Etajul 3. Etajul 3, strada Victoriei, Fălticeni. Județ Suceava. Scara B. Bă, dar unde-i pe ruj? Vai de mine, că mă vede mama cu rujul în mână, mă moară. Trebuie să știu. Sper să se șteargă. Păi dacă se șterge pe buzele mele. Cu asta n-am voie să mă dau pe față.